Salutare tuturor fraților și bine v-am regăsit la un nou videoclip. A început filmarea? Da, a început. În acest videoclip suntem aici cu Robert. Salutare, salutare, de când nu m-ați văzut, de când nu m-ați mai văzut. Ne jucăm Teamwork Puzzles 2 și da. Noi ne jucăm aici, voi ați apăsat pe butonul de like și hai să începem. Deci în jocul ăsta... Deci fiți atenți, așa să dați pe butonul de subscribe. Fix așa, ia fix Da. așa. Vrum! Da. Durează Ce fix tare. o secundă să îl apăsați și chiar mă Mi-a ajută. ajutat mult pentru că trebuie să vă zic Bă! hai de cap. Uite, hai de eu țin ăla, da? Bine. Pentru că bă, mai țin. Trebuie să batem, deci nu să batem, dar hai să vă zic ceva. Nu zic că după aia pot să-mi ia copyright. Nu zic că după aia am șanse de copyright. Bine, tot ce o să zic este că unii au făcut 200 de abonați mai puțin de câteva zile, o săptămână. Apasă pe buton. Deci vă rog eu frumos, Cum apăsați și voi pe butonul de subscribe. Hai, dă-ți. Du-te. Du-te. Să cred. Gata, nu mai fac, promit. Nu mai fac, promit, gata. Voiai să-mi dai tronă? Du-te tu sau? Tu le ești, bă. Acum chiar când am vrut să o fac. Da, cred că dacă mai pierdem o dată, tai videoclipul și până ajungem la... Deci vă rog eu frumos, apăsați pe ăla, butonajul de subscribe. Vă rog, voia o secundă. Și cei care se uită la noi, bănuiesc că sunt câțiva, nu vă zic de rău, dar zic așa, cei care vă uitați la el, fiți atenți. Aveți rude, aveți așa, dați subscribe pe toate, vă rog, vrem să fiți, fiți atenți. Facem ceva. Dacă facem 100 de abonați, nu știu, facem. Da? O să vrei să facem, Eric, un fel de, nu știu, challenge, orice. Bă, fiți atenți. Dacă facem 100 de abonați, vom face... Urcă-te repede pe scară. Nu, stai acolo. Gata, hai repede, du-te. Deci dacă facem 100 de abonați, o să facem literalmente provocări. Ce provocare vreți voi? Dar, na. Da, Eric, am promis și Q&A, mai știi? Și Q&A facem. O să facem, deși la 50 de abonați am zis că facem. La 50, da, nu prea am primit comentarii. Fiți atenți. Oameni buni. Bine, vă rog ignorați că am Roblox-ul pe română, chiar îmi place, nu știu de ce zici că... Da, în fine, hai aici. Dacă vreți, dacă o să facem vreodată 100 de abonați, o să facem un videoclip și orice... Sari, stai. Bă, sari. Stai. Așa, bun. O să facem un videoclip în care vă întreb eu, cel puțin, du-te pe acolo, apasă butonul ăla. O să facem un videoclip în care eu și cu Robert sau cu alți invitați, cum ar fi David sau așa, dacă avem timp, gen când o să, așa, bă, tot... Ai murit. Deci, iată, la final... Trebuie să-mi ții ăla ca să vină înapoi și după aia să ne grăbim repede până la final, că avem doar 12 secunde. Bă, ce dacă... Ia stai un pic. Vino. Bun, du-te acolo. Ia fiți atenți ce trișare vom face. Dar nu știu dacă o să ne iasă, să sperăm. Deci atent. O să te omori, fii atent. Vreau să văd dacă merge. Fii atent. Omoară-te, repede. Bun, apasă pe butoanele astea repede.
Fugi, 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 fugi. Bun. Sar pe capul tău. Nu, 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 repede. Așa, du-te, apasă pe ăla mov. Da, n-ai șanse. Mai sunt... Mai e o Nu secundă. mai, nu, n-ai. Da, hai, du-te și apasă pe ăla verde. Și zic eu că Da, să... dacă o secundă mai avea. Da, știu. Bă, dar care-i bana cu... Deci în jocul ăsta e un tâmpenie. Când te duci la limbi, deci limbile alea sunt tâmpenii. Și atent, când Da, apeși da. pe butonul alb, tu te întorci înapoi. Bun, și vino Deci, repede înapoi, da, vino da. repede înapoi, vino repede înapoi. Ca să pot să vin și eu după. Gata, haide, haide. Hai, că avem timp destul. Hai. Bine, mă, Gigele. Bun, hai la nivelul urcă. Nivelul urcă. Fiți atent, eu nu cred că... A, Eu uite, cred că mă las de curs. Cu toate videoclipurile care le-am făcut, cele faine. așa, ieși și intră din nou pe buton. Ieși și intră din Am nou. făcut... Am făcut și live-uri, dar nu ne-am mai lăsat YouTube. Dar totuși acum Bă, am fii distrat atent, foarte mult. fiți atenți. Dacă strângem la episodul ăsta, fiți atenți. Dacă strângem la episodul ăsta 50 de like-uri, Robert o să se reapuce. Da, deci eu chiar vreau să reapuc dacă văd că vă place, că nu știu. L-am antrenat pe Eric să fie foarte bun. Și a devenit foarte bun, chiar mă bucur, dar problema e că nu știu. Tu ai Am să... făcut foarte bine. Nu mai pot, deci nu știu. Nici măcar de sig nu mai poate să treacă băieți. Și vă rog, nu faceți ei. Nu e vina lui. Stai, nu, stai, nu trebuie să mă omor și eu. A, da. Nu! Stai, nu apăsa pe buton. Așa. Du-te. Deci fiți atenți, fraților. 50 de like-uri și, hai zicem, 75 de abonați, Robert se reapucă de dors. Deci mă reapuc, văd că vă place și mă și încurajați. Poate, du-te tu pe unde până. Poate, nu știu, Du-te la mult. o să încercăm. Nu Ei, că acolo. vă tu dor, Nu acolo. dar să încerc și o să-l bat, da? Uite, pe acolo, pe la lasă. Și văd că vă place și mă încurajați să mă reapuc. Dacă nu, asta e. Dar eu cred că vrei să mă mai vedeți jucând doar. Fugi! Ma? Stai că am Bă, ce... Mamă, ce sta sună. Bă, Yay, Mr. Bird! este că pot să iau și eu de aici, a? Un candy, cred că Mamă, am luat o acadică. Dar stai că vreau să-mi dau Ia uite! Deci, eu prima dată am crezut că ăla e un hot dog. Cum adică mă stai hodul? Bun, lava. Tăplurit lavă. Eu practic nu mă arunc în lavă că l-am venit. Am înțeles. Bă, dar l-am pe Mr. Bird, de ce, doamne? Ia aruncă-te tu cu găleata de apă. Bun. Apasă pe ăla albastru, repede, repede, repede. Ăla altul. Oh my. Ok, acum așteaptă. Stai să se ducă tot. Și apasă pe amândouă și după aia fugi. Apasă pe amândouă și acum du-te, du-te, du-te. Bine, mă. Oh, which one?
băie. Bun. Stai, așa. Bă, se mărește lava. Oh, bă, acum văd. Am înțeles. Stai, că mișu. Stai, fac o tine. Haide. Se resetează? Nu cred că se resetează. Ok. Repede. Du-te. Ok, Să ne grăbim. pe ce galben? Trebuie să sar pe capul tău. Așa? Uite-te pe ăla. Du-te! Cred că trebuia să ții ăla galben, nu? Fugi! Nu! Stai că vin și eu. Scuze. Bun, du-te. Deschide-mi la alb. Și zic eu, fii atent, trebuie să mă urc pe capul tău. Sari. Stai un pic. Sari. Nu. Ok. Și deschide-mă la verde. Și acum fugi pe ăla galben. Nu? Ce m-a omorât? Am murit de la nimica. Dude, am murit de la nimic, ați văzut? S-a văzut pe filmare, de la nimic am murit. What? Ok, stai, nu. Băi, Erica, nu mai fă de ăstea. Dar tu m-ai împins. Nu, uite, ai văzut cum ai împins? Bun. N-asta că poți să împingi. Bun, stai. Sari. Așa. Apasă. Bun. Repede pe ăsta galben. Bun, deschide la verde. Tu. Bun, acum repede. Așa. Activează la verde. Și du-te pe la galben. Nu! N-am reușit să mă urc. Ok, așteaptă. Gata, fugi. Repede. Ajungi, cred. Uite-te și tu! Dude. Dacă nu reușim, mergem la alt level. Că nu se mai poate. Nu, hai să mergem la alt level. Poți să merg la împinge aici. Hai să văd. Da, pot. Hai. Nu apăsa pe butonul roșu. Așa. Bine, da? Butonul roșu respawnează. Ai văzut?
Și aici ce Haide! care drum? Ok, și aici care drum este real? Ăsta. Da. Stai acolo, stai acolo, stai acolo, stai acolo. Ca să împing eu cubul real. Frate, trebuie să împingi cubul. Da. Dar nu că... Nu! Nu cădea, nu cădea. Hai, mai 2 secunde. Nu muri că pot. Bun. Gata. Bun. Și trebuie Hai să nu înțeleg ce trebuie să facem. A. Cubul. E bine, e bine. Sper. Îmi pun eu cubul. Haide, Dandadura. Îmi pun eu cubul ca să-l capă un pic mai încolo. Ok. Nu. Gata, eram. Bun. Bun, haide. Bă. Haide, nu mai împinge, că uite cât de ușor merge. Cum ai făcut asta? Trebuie să-l iei. Și eu îl iau. Nu trebuie să-l iei. Nu trebuie să-l iei. Nu. Că altfel nu trebuie să-l iei. Păi de asta n-ai nevoie. Păi, vino aici. Ba da, ai nevoie ca să urci pe scară. Da. Atunci stai să-l pun la loc. Gata, e bine. Să mor aici la final. E nebună? Bine, mă, Robert. Ok. Văd că mai sunt levele. Curcubeu. Ok. Mie mi-a plăcut la nebunie nivelul ăsta, puș. Bă, stai. Așa. La Rainbow, pe unde te-ai dus? Da, la Rainbow. Oh! M-am prins. Nu, fii atent. Deci, atent, vezi că sus o să-ți arate o culoare, tu trebuie să te duci pe culoarea care ți arată sus. Verde. Du-te pe verde. Apasă pe verde. Nu, că mor. Gata. Degeaba. Stai așa. Uităm o dată. Că o să mai apară o dată o culoare. Negru. Negru. Aoleu, negru e aici. Oh, bravo. Ok, următoarea culoare. Roșu. Mai fix lângă mine. Degeaba apeși. Bun, și fii atent. Acum tu te duci pe platformele astea și apăsi eu pe culori. Hai de capul meu. Roz. Vreau să mă duc la aia. Yellow. Yes. Ca să ai mai mult maro din imagine. Hai, white. Alb. Oh. Bine, mă. Albastru.
Ok. Bun, și acum la ăsta. Ah! Negru. Negru. Da. Și eu. Oh. Ok. Ulala. Oranj. Care-i maro. Bă, dar asta maro nu e ora. Orange. Știu, da, e cită. Ăsta nu e. Am ajuns. Bun. Nu, stai. Următoarea rundă, sari. Următoarea rundă. Bravo. A, da, cred că pot și de aici. Ia încercă. Ia stai. Yellow. Am ținut pe o... Aia. Merge? Nu merge. Bă, Robert. Care? Dark green. Da. Care? Un verde Ăla-i. închis. Nu! Deci văd că merge. Alb. Bun. Pink. Bun. Acum la cuboide. Sau asta e cuboid? Nu știu. Nu sunt cuboid. Da, în fine. Pink. Gata, eu ies de pe joc. Serios că a ieșit. Nu, eu acum nu, ies. Serios? Chiar a ieșit. Hai, da. Nu, n-am ieșit. Bă, fraților, cred că o să mai continuăm în alte episoade, dar ăsta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Robert? Bă, m-am enervat, e doar un joc. Data viitoare poate fac mai bine, dar dați like, vă rog, să mă apuc de tot, nu știu ce să zic. Vreau să văd dacă voi vreți să mă apuc. Și noi ne auzim data viitoare. Nu uitați de like, subscribe și pa, pa!